Salutare! Te-ai plimbat vreodată printr-un parc sau o grădină și te-ai întrebat despre toate florile acelea colorate și plantele interesante? Astăzi, o să-ți arăt de ce florile și plantele decorative sunt atât de minunate. În primul rând, florile. Vin în atât de multe forme și culori, cum ar fi trandafiri roșii aprins, lalele galben strălucitor și panseluțe mov. Florile nu doar arată frumos, ele ajută și albinele, fluturii și alte insecte să-și găsească mâncare. Și ghici ce? Unele flori chiar au un miros dulce care te face să vrei să le miroși toată ziua. Acum, haideți să vorbim despre plantele decorative. Acestea sunt plante pe care oamenii le folosesc pentru a face parcurile, grădinile și chiar casele lor să arate uimitor. Ai văzut vreodată un cactus grozav sau o ferigă elegantă într-un ghiveci? Acelea sunt plante decorative. Ele fac ca fiecare spațiu să se simtă proaspăt și plin de viață. Data viitoare când vezi un strat de flori sau un rând de plante în ghiveci, amintește-ți, nu sunt doar pentru aspect. Brechtloici, ele ajută la curățarea aerului, atrag insecte prietenoase și chiar ne fac să ne simțim mai fericiți. Deci, dacă vrei să-ți faci camera sau curtea minunată, încearcă să adaugi câteva flori sau plante decorative. Ele sunt modul naturii de a adăuga culoare și bucurie lumii noastre. Ne vedem data viitoare!